Bine ați venit, dragilor, din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie, perioada cuprinsă între 9 și 15 februarie. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci poate și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc ca de fiecare dată că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce simțiți voi că rezonează. Desigur, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și să vă spun că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal, dacă la finalul acestei lecturi simțiți că mesajele mele, felul în care eu le interpretez, vă aduc claritate, vă aduc ghidare sau poate liniște interioară, atunci eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, dacă doriți, să susțineți acest proiect numit Tarot Flori de Loto printr-un simplu like. Nu costă bănuți, costă decât plăcerea și bunăvoința voastră. Și haideți să vedem, dragilor, din Balanță, care este energia voastră în această nouă săptămână de februarie. Și avem runa vikingă Algis. Prima rună din alfabetul viking. Cu ce energie vine? Vine cu acea energie a protecției, a apăra ceva, o valoare, o situație, o relație. Aș zice că, în general, această rună e asociată foarte mult cu protecția, cu acel curaj, cu a sta în permanență în alertă, vis-a-vis poate de sănătatea voastră, vis-a-vis de sănătatea unui membru al familiei sau pur și simplu vis-a-vis de propria voastră familie, vis-a-vis de voi. Acea nevoie de a fi protejați. Dar probabil că mulți dintre voi în această săptămână simțiți nevoia de o protecție divină. Simțiți nevoia ca cineva, în funcție de ce credință aveți, desigur, fiecare, ca acea forță supranaturală să vă protejeze de ceva anume. Mergem mai departe și haideți să vedem totuși ce ne spun și cărțile de tarot. Să vedem. Dragii mei dragi, săptămâna aceasta voi ar trebui să vă bazați foarte mult să transformați, ca să zic așa, tot ceea ce este neclar, tot ceea ce este în ceață, tot ceea ce este de moment are o lipsă de vizibilitate, are o lipsă de claritate. Va trebui să o coordonați într-o manieră, într-o altfel de manieră, mai mult instinctivă sau intuitivă, sau ambele. Haideți să vedem care este situația actuală pentru a înțelege și mai bine care este povestea și energiile cu care vă veți confrunta în această săptămână. Am un rege de spade care foarte bine vă poate reprezenta pe voi pentru că reprezintă zodiile de aer, Gemeni, Balanță și Vărsător. Acum, putem vorbi
Dacă ne referim strict la voi, la energia voastră, de un intelect puternic, de niște emoții foarte bine controlate, de seriozitate, de faptul că sunteți foarte hotărâți, foarte fermi, chiar dacă lucrul ăsta face ca să deveniți poate neplăcuți sau mai puțin plăcuți în anumite medii sociale. Cert este că într-un fel sau altul există această tendință să vă impuneți punctul de vedere într-o manieră foarte incoruptibilă, să spunem așa. Acum, de asemenea, e posibil să aveți de-a face, cel puțin la începutul acestei săptămâni, cu o altă energie care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de aer, gemeni, balanță sau vărsător, dar este cineva care are un comportament posibil care vă deranjează. Nu știu, că poate să fie vreun șef, că poate să fie vreun coleg, că poate să fie chiar un prieten, că poate să fie chiar perechea voastră, de ce nu? Există foarte multă autoritate. Există foarte multă duritate în modul în care se face comunicarea. Este posibil ca unii dintre voi să gândiți, dom'le, trebuie să iau, nu știu, aveți o anumită situație în viața voastră personală care necesită comunicarea cu o anumită haină de stat, că fie el poate în mediul ăsta juridic, avocat, procuror sau poate chiar notar, cam tot ce ține în mare parte de partea asta legislativă. Și este cineva care, într-adevăr, să știți că ce e în gușă și în căpușă, ca să zic așa. Dar ce văd eu aici? Trebuie să aveți grijă, posibil, ori la... Aici e ca o confruntare între autorități, nu știu cum să vă spun. Poate juca un pic defavorabil, în defavoarea voastră, cineva care, ca nivel de rang, este mai mare chiar și decât acest personaj. Are o anumită putere, are un anumit statut. Putem vorbi de asemenea de o haină de stat, o haină care, aș putea zice, care are uniformă, dar care are putere decizională. Și care în această săptămână, dragilor, nu știu dacă are sau nu legătură cu zodia Berbec, ce pot eu să vă spun că este cineva care are putere decizională. O persoană foarte autoritară, foarte organizată și are o bază solidă. Este cineva care cumva are aceeași atitudine, poate chiar ca a voastră, dar are ceva în plus, are putere de decizie. Și aici trebuie să aveți grijă cu acest gen de persoană, pentru că poate juca un rol defavorabil pentru voi. Că e un șef mai sus decât voi, că este, cum am mai spus, o autoritate. Trebuie să aveți un pic de grijă și ce ar fi favorabil pentru voi în această săptămână, dacă vedeți că lucrurile nu sunt clare, că, nu știu, zodia Pești, dacă vă spune ceva, dar atâta timp, cel puțin această săptămână nu e o săptămână foarte propice, foarte bună, ca voi să luați decizii definitive, decizii importante, pentru că va trebui să vă bazați foarte mult pe instinct, pe intuiție. Tocmai de aceea apare această energie. Nevoia de protecție, de a vă proteja, pentru că lucrurile sunt destul de, cum să spun, destul de tulburi, destul de neclare. Și favorabil pentru voi în această săptămână este folosirea intuiției, a instinctului. Pentru că în momentele în momentele de ceață, știți cum e, nu? Când se lasă ceața, nu distingem. Îmi cer scuze.
Nu distingem foarte clar unde ne aflăm, cum putem să ne orientăm. Cam așa este această săptămână pentru voi. Și atunci, cu ce ne orientăm atunci când există ceață, nu? Încercăm să găsim o rază de lumină sau încercăm pur și simplu să ne orientăm instinctiv. Ce stă în puterea voastră în această săptămână? Avem Steaua, o altă, nu știu de ce, dar tind să cred că Vărsătorul are un cuvânt de spus în această săptămână pentru voi. Sau poate cei care aveți planete în Vărsător, ascendent în Vărsător. Să știți că depinde foarte mult de voi și de cum veți trece de această săptămână împlinirea unei dorințe, al unui proiect. Steaua este, de fapt, vine cu această energie de ghidare. Și tocmai pentru că avem aici nevoia de sprijin divin, nevoia de protecție divină, Steaua cumva vine să întregească acest mesaj, pentru că ne vorbește de spiritualitate, de inspirație, de ajutor universal, de ajutor divin, care te face să nu-ți pierzi direcția, care îți spune, știi, vei simți efectiv că chiar și în această perioadă nu foarte clară, totuși ai o direcție. Totuși nu pierzi luminița aia de la capătul tunelului și poți să o urmezi. Eu aș spune că dacă vorbim de partea asta a sănătății, stă în puterea voastră, în primul și în primul rând, ca voi să recuperați sau să ajutați în recuperarea vis-a-vis de anumite probleme, dacă ele există pe partea asta a sănătății. Este ceva ce voi puteți controla. Da? Nu este... Și asta o să vă motiveze. Eu aș spune că se îmbunătățesc anumite situații legate cel puțin de sănătate. Iar asta vă dă speranță, ceea ce este important. Este exact de ceea ce îmi cer scuze pentru bâlbăială, de ceea ce voi aveați nevoie. De o rază de speranță care va veni. În schimb, ce nu puteți voi controla, și avem un 5 de cupe. Fiți atenți în această săptămână, pentru că puteți, nu știu, mai verificați-vă mail-urile, poșta, fiți atenți la ce se întâmplă în jurul vostru, pentru că aveți șansa să primiți un răspuns la rugăciunile voastre în această săptămână. E adevărat, nu e ceva ce voi, e ca și cum ai zice, am făcut o cerere, aștept să primesc răspuns. Există șansa ca acest răspuns să vină în această săptămână. Fiți atenți, pentru că o puteți pierde. Este o șansă, o oportunitate care se îndreaptă către voi, doar că nu vine cu trâmbițe și cu mult zgomot. Vine într-un mod destul de subtil, așa că fiți atenți. Eu aș zice că ar fi bine, pentru a vedea această nouă șansă care vi se oferă, să, în primul și în primul rând, să valorați ceea ce deja aveți. Și să, poate unii dintre voi, nu știu, să conștientizeze că lucrurile se pot schimba de la o zi la alta. Și că adevărul este nu numai pentru voi, chiar pentru noi toți, nu știm niciodată când totul se schimbă. Dar eu trebuie să vă spun că va veni, că e o propunere, că e o ofertă, că e ceva va veni în această săptămână. Așa că fiți atenți, cum am mai spus, verificați-vă, nu știu, dacă ați depus vreun curriculum la vreo firmă, dacă sunteți în căutare de job, sau verificați, pentru că răspunsuri vin, șanse vin, oferte vin. Nu vă demoralizați să considerați, domne, gata până aici, pentru că aveți șansa să rezolvați lucruri.
și aveți șansa să primiți, cum să spun eu, acel indiciu, acea ghidare care să vă aducă speranță. Și asta, haideți să vă spun de ce luna îmi apare pe poziția asta, ce e favorabil pentru voi. Faptul că, știți ce se spune despre o persoană care, îmi cer scuze, o persoană care nu poate vedea, își dezvoltă alte simțuri. Tocmai de aceea luna apare pe această poziție favorabilă. Pentru că în momentele tale în care nu poți vedea lucrurile, de fapt îți dezvolți alte capabilități, îți dezvolți alte lucruri care te pot ajuta în viitor. Vei căpăta în urma acestei experiențe poate informații noi care te pot ajuta, poate persoane noi, și vei merge un pic mai încet, nu te vei mai grăbi. Iar asta poate să fie favorabil pentru situațiile pe care voi le veți traversa. Această perioadă, această săptămână în care neclaritatea e ordinea de zi, pe voi vă ajută. Pe voi vă ajută ca în momentul în care lucrurile încep să se limpezească, să știți efectiv ce aveți de făcut. Pentru că te obligă să obții informații. Te obligă să sapi un pic mai mult. Să sapi un pic mai mult. Haideți să vedem și ce mesaj au cavalerii de dragoni pentru voi în această săptămână, dragii și dragile mele din balanță. Și o avem pe Imastar și pe Diamond. Diamond este dragonul său. Avem numărul 11, ei, ce să vezi, avem un număr maestru care, ce să vezi, ne vorbește despre intuiție, dragilor. Vă dezvoltă intuiția, vă dezvoltă instinctul. Și de asemenea, să știți că cifra 11 ne vorbește de acea iluminare spirituală, o conexiune foarte puternică în această săptămână pentru voi, dragilor, din balanță. E vorba de acea uniune între corp și spirit, între suflet și minte. Asta vă va ajuta, poate vă va transforma în persoane mult mai carismatice, te va ajuta să privești mult mai mult în interiorul vostru, cumva să-ți aliniezi viața cu scopul sufletului, cu ceea ce tu îți dorești. Chiar dacă aici, așa cum bine am văzut, poate aduce un pic de vulnerabilitate emoțională în această săptămână, dar haideți să vedem ce mesaj are Imastar și Diamond. Și spune așa: Imastar a vorbit, vino cu mine în templul purității eterne, lasă-mă să... Foarte interesant. Lasă-mă să-ți umplu viitorul cu o lumină roz. Sau mai degrabă aș spune lasă-mă să-ți umplu viziunea despre viitor cu o lumină roz. Cumva aș spune că e un îndemn ca voi să reveniți la esență, la adevăr, la ceea ce este curat, la ceea ce este autentic. Iar această lumină roz reprezintă iubirea, compasiunea, vindecarea emoțională, reconcilierea sau poate pacea, liniștea. Eu aș spune că este un îndemn de a încerca cumva să priviți viața, să priviți situațiile mai mult prin prisma asta
cum să spunem, prin filtrul iubirii și nu neapărat al prejudecății. Probabil că mulți dintre voi, cu siguranță, ați înțeles acest mesaj în funcție, desigur, de situațiile care le traversați. Dar, per general, așa e, ca o resetare a lucrurilor din viața voastră, felului, îmi cer scuze, în care voi vedeți situațiile pe care le traversați. Este o chemare, de fapt, la reîntoarcere la origini, de a lăsa în urmă tot veninul și toată starea negativă pe care poate ați acumulat-o în timp și care în acest moment posibil să vă fi transformat în ceva ce voi știți că nu sunteți și că puteți redeveni sau puteți reveni la propriile voastre origini, la felul în care voi erați poate înainte, o reîntoarcere la origini, la adevăratul tu. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această săptămână de februarie. Sper că mesajele, energia, poate modul în care eu vi le-am prezentat, au rezonat cu voi. Mă bucur că ați decis să rămâneți până la final. Desigur, pentru cei care poate n-au rezonat sau nu le-a plăcut ceva, bănuiesc că vor căuta, pentru că aveți această libertate de care trebuie să vă folosiți, să alegeți ce fel de conținut vă place. Desigur, sper din toată inima cei care nu au rezonat sau nu le-a plăcut să o facă într-un mod cât mai educat, da? Fără mesaje ofensatoare, urâte, vocabular care eu nu-l accept aici pe canal. Și ce să vă zic, vă mulțumesc tuturor celor care au ales totuși să rămână aici alături de mine. Tuturor vă urez tot binele din lume, să aveți o săptămână plină de multă energie pozitivă, de liniște, de pace, de mult echilibru și, desigur, cum avem parte și de Sfântul Valentin în această săptămână de februarie, să aveți parte de multă iubire. Și nu uita, zboară înalt, suflet frumos, pentru că poți.